bunica noastră. Oh, nu! Trebuie să plecăm la spital. Da, trebuie mai repede. Eu mă duc acasă, dar tu du-o la spital. Aha, bun, am înțeles. Și aveți și corona aveți, ha? Știuți la mine, vine băi, mă ajută, copilul ăsta era pe cale să moară. Bun, voi duceți-vă acasă, dar eu mă răzbiresc. Fă-da banii, unde-i dus? Dacă nu ne-o plătit dolari, o fac hahe-vahe. Pun un cacat în cur și o să faci halbenă. Mă duc câinileni să fac operația. Eu cred că fiica este bine. Sper că... Fac baie în duș. Tra-la-la. Eu îmi spăl dinții, tra-tra-tra, și n-am niciun stres, tra-tra-tra. Mă duc să fac mâncarea când bârnăie burta. Și o să bate în ușă. Fă-ne, ascunde, vine, hui. Bune, mă ascund dacă acolo în groapa Giană. Gata, s-a dus hui, mai putem să ieșim din bota asta. Aha, bun. Coroce, cineva a intrat la noi în casă și era albastru ca hui. După vorbire. Coroce, noi ne ducem să căutăm doctorul ăla care lecuiește pe fiica noastră. Neponel, dar unde e doctorul? O să urmeze continuarea.